Salut băieți, sunt SkyDream, iar acum vom avea tutorialul numărul 2 din Photoshop. În acest tutorial vom vorbi despre blur și cum putem da blur la o imagine și să scoatem un render în evidență. Această imagine a fost făcută azi, care o vedeți pe fundal acum pe desktop. Ok, hai să începem cu tutorialul nostru. O să las asta deschisă. Vreau să intru și să-mi aleg o imagine din disk F. Am în Photoshop resurse și am aici la stocuri. O să-mi aleg orice imagine. Hai să alegem una cât de cât mai complexă și mai neblurată. Ce să aleg eu de aici? Nu știu ce să aleg. O să zicem cu aleg pe asta. Stați un pic. O punem aici. Ok. După cum vedeți, are un mic blur în spate. Dăm pe default să avem asta aici. Primul lucru pe care vreau să-l faceți este să duplicați layer-ul apăsând Ctrl-J și avem un layer duplicat acum. Iar acum intrăm în Filter, Blur și avem Gaussian Blur-ul. Îl setați la cât vreți voi. Eu îl setez pe la vreo 2. Ok, am terminat cu asta. Acum vreau să luăm Eraser Tool-ul și îl facem mai mic și ștergem din zonele în care nu vrem să se vadă acest blur. Eu, de exemplu, nu vreau să vadă pe față și pe mâinile personajului, mă rog, renderului nostru. Și după păr se șterge, fiindcă se vede urât. Tuș, tuș. Facem mai mic. Și ștergem tot după degetele fetei. Ok, cam așa arată Blur Tool-ul. Puteți intra în chestii mult mai complicate dacă faceți un new layer, îi dați un image, apply image și puteți să faceți un filter blur, un Gaussian blur și să-i dați pe un lighting or something ca să arate mai bine. Lighting, observați, îl scoate mai mult în evidență. În orice caz, apoi vreau să adăugați un text mic aici cu numele vostru sau cu ce vreți voi. Eu o să adaug unul mic cu SkyDream. O să-l pun pe undeva pe aici și o să-i dau niște opțiuni micuțe de tot. Vreau să-l fac pe white. Ok, nu, de fapt vreau să-l pe negru și dăm un overlayers. Ok. Nu. Uite, aici arată perfect. Cam acesta este tutorialul nostru de astăzi. Nu uitați să salvați imaginea pe desktop în format PNG cu orice nume vreți voi. Eu o să salvez tot cu numele tutorial. Și acum, dacă intrăm pe desktop, o să vedem imaginea noastră. Cam așa arată ea, cum arăta înainte și cum arată după. Deci avem un before, after, before, after, before, after. Și puteți face multe chestii, de exemplu, eu vreau să șterg ăsta și să mai adaug la fel un image, apply image, eu am făcut un shortcut la el. Intrăm din nou în filter blur, pardon, și avem un Gaussian blur și putem să-l dăm acum pe stați așa, pe un soft light, ca să-i adauge mai mult efect, să arate mult mai bine. Și din nou nu uitați să-l salvați pe desktop. Ok, sunt SkyDream, sper că v-a plăcut acest tutorial, din nou unul foarte scurt și foarte ușor. Aștept lucrările voastre pe YouTube sau, mă rog, pentru cei după excuse la școala de Photoshop. Sper să vă placă, ne vedem data viitoare, să aveți o zi bună!